Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Vishnupad Paramahansa Bhargavadakacharya Shri Guru and Shri Granga. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Putaya Shri Mate Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Srinivadi Paskatyade Satarane Om Agyanatvarandasya Gananjana Salakaya Chaksur Undalitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamaham Tadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Parakamalam Shri Gurum Vaishnavam Cha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Vrijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vasakans Vitam Cha Hey Krishna Karna Sindhu Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Prashubhanu Sita Devi Pranamami Hari Priye Panchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhyavicha Patidanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Pranitananda Shadvaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Greetings. Is anyone here for the first time? Este cineva astăzi pentru prima oară? Este cineva pentru prima oară? Oh, but you've heard Bhagavad Gita before? You've heard of a book called the Bhagavad Gita? You've heard of the Bhagavad Gita? Ați auzit de Bhagavad Gita? Okay. So there's a book we're reading from, it's called the Bhagavad Gita. Această carte din care citim este numită Bhagavad Gita. Păi nu poți da mai tare dacă stau aici. Is it working? E mai bine acum? Mai tare. Does everyone here speak Romanian? E cineva aici care vorbește limba română? Anyone only speak English? Toți vorbesc numai engleză? Only English. What's that? English and Turkish. Turkish. Well, you're not from Brooklyn, are you? No. Merhaba. So we're going to read from the Bhagavad Gita as it is, chapter 4, Transcendental Knowledge, text number 9. Vom citi din Bhagavad Gita așa cum este ea, capitolul 4, cunoașterea transcendentală, textul numărul 9. Do you have a Bhagavad Gita in Romanian? Yes, we do.
Janma karma chame divyam evam yo veti tatvataha tyaksva deham panarjanma naiti mam eti sorjana. Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. One who knows the transcendental nature of my appearance and activities does not, upon leaving the body, take his birth again in this material world, but attains my eternal abode, O Arjuna. Traducere și comentariul de grația sa divină A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. O Arjuna, cel ce cunoaște natura transcendentă a apariției și activităților mele, nu se va naște din nou în această lume materială după ce își părăsește corpul, ci va atinge sălașul meu etern. Purport. The Lord's descent from His transcendental abode is already explained in the 6th verse. One who can understand the truth of the appearance of the personality of Godhead is already liberated from material bondage and therefore returns to the kingdom of God immediately after quitting this present material body. Such a liberation of the living entity from material bondage is not at all easy. The impersonalists and the yogis attain liberation only after much trouble and many, many births. Even then, the liberation they achieve, merging into the impersonal Brahmajyoti of the Lord, is only partial, and there is a risk of returning to this material world. But the devotee, simply by understanding the transcendental nature of the body and activities of the Lord, attains the abode of the Lord. After ending this body, it does not run the risk of returning to this material world. In the Brahma Samhita 533, it is stated that the Lord has many, many forms and incarnations. Advaitam, Achutam, Anadim, Anantarupam. Although there are many transcendental forms of the Lord, there is still one and the same Supreme Personality of Godhead. One has to understand this fact with conviction, although it is incomprehensible to mundane scholars and empiric philosophers. Yeah. Coborârea Domnului din sălașul său spiritual a fost deja explicată în versetul al 6-lea. Cel ce poate să înțeleagă adevărul asupra apariției personalității supreme a divinității este deja eliberat de legăturile materiale și deci se întoarce în împărăția lui Dumnezeu de îndată ce își părăsește actualul corp material. Această eliberare a unei ființe de legăturile materiale nu este deloc ușoară. Impersonaliștii și yoginii obțin eliberarea după mult necaz și după foarte multe nașteri. Chiar și atunci, eliberarea pe care o obțin, contopirea cu strălucirea impersonală a lui Dumnezeu sau Brahma Jyoti, este doar parțială, existând riscul întoarcerii în această lume materială. Însă devotatul, prin simpla înțelegere a naturii spirituale a corpului și activităților Domnului, ajunge în sălașul lui Dumnezeu odată cu sfârșitul acestui corp și nu înfruntă riscul întoarcerii în lumea materială. În Brahma Samhita, capitolul 5, textul 33, se afirmă că Domnul are foarte multe forme și încarnări. Advaitam, Achutam, Anadim, Anantarupam. Deși există foarte multe forme transcendente ale Domnului, ele nu sunt decât una și aceeași persoană supremă a lui Dumnezeu. Acest fapt trebuie acceptat cu convingere, deși este de neînțeles pentru învățații profani și filosofii empirici. As said in the Vedas, Purusha Bodhini Upanishad, Ego Devo Nitya Lila Nurakto, Bhaktya Vyapi Ridyanantar Atma. The one Supreme Personality of Godhead is eternally engaged in many, many transcendental forms in relationships with His unalloyed devotees. This Vedic version is confirmed in this verse of the Gita personally by the Lord. He who accepts this truth on the strength of the authority of the Vedas, of the Supreme Personality of Godhead, who does not waste time in philosophical speculations, attains the highest perfectional stage of liberation. Simply by accepting this truth on faith, one can without a doubt attain liberation. The Vedic version, Tattvamasi, is actually applied in this case. Anyone who understands Lord Krishna to be the Supreme, who says unto the Lord, "You are the same Supreme Brahman, the
personality of Godhead, is certainly liberated instantly, and consequently his entrance into the transcendental association of the Lord is guaranteed. In other words, such a faithful devotee of the Lord attains perfection. This is confirmed by the following Vedic assertion. Tam eva vidit viti mrityum eti nanyam panta vidyate yanaya. One can attain the supreme stage of liberation from birth and death simply by knowing the Lord, the Supreme Personality of Godhead. And there is no other way to achieve this perfection. Shvetashvatara Upanishad 3.8. That there is no alternative means that anyone who does not understand Lord Krishna as the Supreme Personality of Godhead is surely in the mode of ignorance, and consequently he will not attain salvation simply, so to speak, by licking the outer surface of the bottle of honey, or by interpreting the Bhagavad Gita according to mundane scholarship. Such empiric philosophers may assume very important roles in the material world, but they are not necessarily eligible for liberation. Such puffed-up mundane scholars have to wait for the causeless mercy of the devotee of the Lord. One should therefore cultivate Krishna consciousness with faith and knowledge, and this way attain perfection. Același lucru este afirmat și în Veda, Purusha Bodhini Upanishad. Personalitatea supremă a divinității, care este unică, este veșnic angajată în nenumărate forme transcendente ce întrețin legături de afecțiune cu devotații săi neprihăniți. Textul vedic este confirmat personal de către Domnul în acest verset din Gita. Cel ce acceptă acest adevăr pe temeiul autorității vedelor și al personalității supreme a divinității și care nu-și pierde vremea cu speculații filozofice, atinge stadiul celei mai înalte desăvârșiri a eliberării. Dar prin simpla acceptare a acestui adevăr, prin credință, se poate atinge, fără nicio îndoială, eliberarea. Cuvintele Tat Tvam Asi își găsesc aici adevărata aplicare. Oricine îl înțelege pe Shri Krishna ca fiind cel suprem, sau care îi spune Domnului, tu ești același cu Brahman, personalitatea divinității, este cu siguranță eliberat instantaneu și, prin urmare, intrarea sa în comunitatea spirituală a lui Dumnezeu este garantată. Cu alte cuvinte, un devotat al Domnului, atât de credincios, atinge perfecțiunea, lucru confirmat și de următoarea afirmație vedică. Tam eva viditvati mrityum eti, nanyah panta vidyate yanaya. Omul poate atinge stadiul eliberării desăvârșite de naștere și moarte doar prin simpla cunoaștere a Domnului, personalitatea supremă a divinității. Și nu există altă cale spre a dobândi această perfecțiune. Shvetashvatara Upanishad 3:8. Faptul că nu există nicio altă alternativă înseamnă că orice om care nu-L cunoaște pe Shri Krishna ca și suprema personalitate a divinității se află cu siguranță în starea de ignoranță și în consecință nu va putea obține mântuirea doar lingând pe din afară borcanul cu miere, așa cum se spune, sau interpretând Bhagavad Gita după părerea învățaților lumești. Asemenea, filozofi empirici pot să joace rolul foarte important în lumea materială, dar asta nu înseamnă neapărat că merită să fie eliberați. Asemenea, învățați lumești plini de înfumurare trebuie să aștepte îndurarea cea fără de cauză a unui devotat al Domnului. De aceea trebuie ca prin credință și cumpătare, ca prin credință și cunoaștere să cultivăm conștiința de Krishna și în acest fel să atingem perfecțiunea. Janma karma chame divyam evam yo veti tatvataha tyaksvadeha punarjanma naiti mameti sarjana. One who knows the transcendental nature of my appearance and activities does not, upon leaving the body, take his birth again in this material world, but attains my eternal abode, or Arjuna. O Arjuna, cel ce cunoaște natura transcendentă a apariției și activităților mele, nu se va naște din nou în această lume materială după ce își părăsește corpul, ci va atinge sălașul meu etern.
Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswatundeve Gauravani Pracharane Nirvishesha Srinivadi Paskatyade Sadarne. Bhagavad Gita means the song of God. Bhagavad Gita înseamnă cântecul divinității. When we talk about God, we don't talk about a sectarian conception of the Supreme. Când folosim cuvântul Dumnezeu, nu ne referim la o concepție sectară asupra Supremului, Just like the sun is for everyone. așa cum soarele este pentru toată lumea. Although the sun may be called by different names in different languages. Deși soarele poate fi numit în diferite nume, în diferite limbi. In French it's sole. În franceză Sole. este sole, In Spanish it's el sol. în spaniolă e sol, In Russian it's swansa. în rusă e sonce, Turkish, what is it? în turcă Lunes. Gunes. gâneș, And in Romanian? în limba română e soare, Sol. soare. In between sol and solar. But still the sun is the same. It doesn't matter whether you call it gune or sol or sole or anything else, swansa. Because the sun is one. Dar soarele este unul singur, indiferent cum îi spunem. So the Supreme Person is one, whether we call him Krishna, or Allah, or Yahweh, whatever. He's the same person. Dar persoana supremă este una singură, indiferent dacă îi spunem Krishna, Allah, Yahweh sau în orice alt nume. God means the Supreme Person. Dumnezeu înseamnă persoana supremă. There can't be two Supreme Persons. Nu pot să existe două persoane One of supreme. them has to be supreme, Una din ele trebuie să fie supremă, unless they're twins. dacă nu sunt gemeni. Still, generally, even twins, one is bigger or better than the other. Și între gemeni, de asemenea, unul e mai mare și mai bun decât celălalt. Bhag means opulence, Cuvântul bhag se referă la opulență and van means possessing. și van se referă la cel care posedă. So, according to the Vedic literature, God is a person who possesses all opulence. Conform cu literatura vedică, Dumnezeu este persoana care posedă toată opulența. He's not only the controller of everything, El nu este doar controlorul tuturor But- lucrurilor, he's also the source of everything. el de asemenea este sursa tuturor Being the lucrurilor. source of everything, he must have everything that we have and much more. Fiind sursa, el trebuie să aibă tot ceea ce noi avem, plus încă multe altele. So we have some beauty, Noi avem puțină frumusețe, we have some knowledge, avem puțină cunoaștere, we have some wealth, avem ceva bogăție, we have some strength, avem ceva putere, we have some fame, faimă we have some renunciation. și avem ceva renunțare. So the Supreme Person is that person who has all these opulences, but to an unlimited degree. Dar suprema persoană este acea persoană care are toate aceste opulențe, dar într-un mod nelimitat. Therefore he's called Krishna in Sanskrit. De aceea în sanscrită se numește și Krishna. Krish means something that draws. Krish se referă la o persoană, la ceva ce atrage. Like Krishi means to plow in Sanskrit. Krishi înseamnă ara în sanscrită. But Krishna means that person who is so attractive, he attracts everyone. Iar Krishna se referă la acea persoană care este atât de atrăgătoare încât îi atrage pe toată lumea. Now, Krishna spoke Bhagavad Gita, Krishna a vorbit Bhagavad Gita, so we can judge or not whether Krishna is God just by hearing his words. putem să judecăm dacă Krishna este Dumnezeu sau nu, doar ascultând cuvintele sale. Because if God has all knowledge, he must know everything past, present, and future. Dacă El știe totul, înseamnă că El poate să știe totul trecut, prezent și viitor. And therefore we can hear from him and see whether his knowledge is perfect or not. Și ca urmare putem să-L ascultăm, să vedem dacă cunoașterea sa este perfectă sau nu. What he says, does it apply? Did it apply in the past? Does it apply now? And will it apply in the future?
Ceea ce vorbește el se aplică în trecut, se aplică acum în prezent și despre viitor. And what does it have to do with us? Și ce are aceasta de a face cu noi? So basically, Krishna begins Bhagavad Gita by saying it has to do with us because it deals with the soul. Krishna începe Bhagavad Gita și spune că da, are legătură cu noi pentru că vorbește despre suflet. And all of us were souls, spiritual fie- souls, Și fiecare dintre noi este un suflet spiritual. that were not the gross and subtle material bodies that we're inhabiting. Noi nu suntem corpurile materiale grosiere și subtile în care locuim. Just like we may be in a house. Așa cum am putea fi, de exemplu, într-o casă. Just by living in a house, we don't become the house. Pur și simplu, trăind în acea casă, noi nu devenim acea The casă. house is a place that we're temporarily staying in. Casa este un loc în care locuim temporar. Similarly, these bodies are temporary places for the souls. Similar, aceste corpuri sunt locuri temporare pentru suflete. And Krishna explains that by saying, Denosminita dehe komaram yovanam jara tata dahantara praptir diryas tatra namuyati. He says that our bodies are changing. Și, Krishna spune că aceste corpuri ale noastre se schimbă. Does anyone here think their body is changing? Crede cineva aici că corpul său se schimbă? Generally, it's getting older, right? În general, devine mai bătrân, așa e? Is your body getting older? Corpul Yes. So, dumneavoastră se îmbătrânește. we've da, had în so many fiecare zi. bodies already. Perhaps we can remember when we had a 5-year-old body. Am avut deja atâtea corpuri, poate vă aduceți aminte când ați avut un corp de 5 ani. And we had a 5-year-old mind also. Și aveam și o minte de 5 ani. Hopefully our mind has changed since then. Sperăm că mintea noastră s-a schimbat de atunci. How old are you? 7. Do you have a different mind than when you were 5? Câți ani ai? 7. Ai acum o minte diferită de atunci când ai avut 5. Da. So generally our minds change, our bodies change. Our perspective on life, our intelligence changes. Mințile noastre se schimbă, corpurile noastre se schimbă, perspectiva noastră asupra vieții se schimbă. Till we get around 90, Până când ajungem la 90, then we go back to 5 years old again. după aia ne întoarcem din nou la 5. But the body and the mind and intelligence, they're always changing. Dar corpul, mintea și inteligența se schimbă tot timpul. But because we have a false ego, therefore we think we ourselves are changing when our experience changes. Dar din cauza faptului că avem un fals ego, noi considerăm că ne schimbăm în momentul când experiența noastră se schimbă. This material world can be considered like a virtual reality. Această lume materială poate fi considerată ca o realitate virtuală, Where the eternal soul who has consciousness is put into a material existence. unde sufletul spiritual care are o conștiință este pus în existența materială, Which is constantly changing. care se schimbă constant. And due to the false ego, the soul believes that he's changing along with the changing of his experience. Iar sufletul spiritual, el consideră că el se schimbă odată cu schimbarea experiențelor sale. In other words, the soul is more or less, we could say bewildered, or perhaps more harsh, he's crazy. Sufletul spiritual este, putem spune, tulburat, sau dacă vrem să fim mai aspri, mai duri, putem spune că e nebun. Because if you go to an insane asylum Pentru că dacă ne ducem la un spital de nebuni and someone says they're Napoleon, și e unul acolo care spune eu sunt Napoleon, or they're Jesus Christ, sau că sunt Iisus Hristos, or Lord Mohammed, sau profetul Mohamed, domnul Mohamed, you probably wouldn't believe them. probabil că nu i-ați crede. You think that that's why they're in the crazy house. A spune că din cauza asta ei sunt în spital. Because they're thinking themselves someone that they're actually not. Pentru că ei se identifică ca fiind cineva care ei de fapt nu sunt. Now, if we're not this body, and we think we are the body, then we're also crazy. Dacă noi nu suntem acest corp, dacă noi credem că suntem acest corp, atunci de asemenea suntem nebuni. The only difference is that the majority of the crazy people are not in the insane asylum. Diferența este că majoritatea nebunilor nu se află într-un spital de nebuni. Only a small amount of crazy people are there.
Doar o mică parte din acești nebuni sunt cu adevărat în spital. Now, because everyone is more or less crazy in the material world, it's taken as completely normal. Dar pentru că toată lumea este nebună în această lume materială, aceasta este considerată normalitatea. And if someone is sane, people think he's abnormal. Și când cineva spune adevărul, atunci este considerat anormal. It's like one man was told that if you drink alcohol, you'll go to hell. De exemplu, unui persoane îi se spune, dacă vei bea alcool, te vei duce în iad. But he said, but my mother drinks alcohol. Dar el se spune, păi și mama mea bea alcool. Then she'll go to hell. Și atunci și ea o să se ducă în But my iad. father also drinks Și alcohol. tatăl meu bea alcool. So he'll also go to hell. Și atunci și el va merge în iad. But all my brothers and sisters, they drink alcohol. Și frații și surorile mele toți So consumă they'll alcool. also go to hell. Și ei vor ajunge în infern. But all în my iad. friends, they drink alcohol. Și prietenii mei toți beau alcool. So they'll also go to hell. Și ei atunci o să ajungă în iad. So the conclusion is, Concluzia este, if my mother and father and sisters and brothers and family drink, dacă părinții mei și familia mea și prietenii and all mei my beau friends drink, și toți prietenii mei and beau they're going to go to hell, și ei merg în iad, then hell is heaven. atunci iadul este de fapt rai. So everyone is more or less in this insane asylum trying to have a good time. Toți se află mai mult sau mai puțin în acest spital de nebun, încercând să se distreze. The only problem is we have a few problems. Singura problemă este, de fapt există câteva probleme. One is that we don't want to die. Una dintre probleme este că noi nu vrem să murim. We would like to stay here forever, even if we're suffering. Nouă ne-ar place să stăm aici pentru întotdeauna, chiar dacă suferim. But no one has ever stayed here forever. Dar nimeni nu a stat până acum, n-a rămas pentru totdeauna. And we don't want to grow old. Și de asemenea nu vrem să îmbătrânim. We'd like to stay young. Ne-ar place să rămânem tineri. But no one doesn't grow old. Dar nimeni nu scapă de bătrânețe. No one wants to become diseased, Nimeni nu vrea să se îmbolnăvească, but everyone is uneased, not is out of ease. dar toată lumea se află în această situație dificilă. And if we have to take birth again, we'd like to take birth in a nice place. Și dacă ar fi să ne naștem din nou, ne-ar place să ne naștem într-un loc frumos. But we can see that human beings are very few. Dar putem să vedem că ființele umane sunt foarte rare. All the ants and plants and other insects and birds. Toate furnicile și plantele și păsările, They all want to take birth in a nice place too. și ei ar vrea să se nască într-un loc frumos. But that's not how the material nature works. Dar nu așa funcționează natura materială. So, if we can understand that we're in a eternal souls in a changing material body, Dacă noi înțelegem că suntem suflete spirituale eterne într-un corp material schimbător, then the question, how did we get here? atunci se pune întrebarea cum am ajuns aici. So there must be a supreme soul Deci trebuie să existe un suprem suflet. that none of us can create even one atom here. Niciunul dintre noi nu poate să creeze nici măcar un atom. The scientists may talk about creating life Oamenii de știință pot să vorbească despre crearea vieții, by mixing chemicals together, amestecând substanțe chimice, but they've never created any of the chemicals. dar ei nu au creat niciuna dintre cele substanțe chimice. What to speak of what to speak of using those chemicals to create life. Ce să mai spunem atunci de a folosi aceste substanțe chimice pentru a crea viață? They cannot even create one blade of grass. Ei nu pot să creeze nici măcar un fir de iarbă. All they could create is science fiction. Tot ceea ce pot să creeze este ceva științifico-fantastic. But the fact is that we're souls and there's a supreme soul.
Realitatea este că noi suntem un suflet și că există un suprem suflet. And our relation with the Supreme Soul is eternal. Și relația noastră cu sufletul suprem este eternă. Otherwise, this universe couldn't go on. Altfel, acest univers nu ar putea continua. No one has put the sun in its orbit. Nimeni nu a pus soarele pe orbită. None of us, we could say, have created a sun and put it in its orbit. Niciunul dintre noi n-a creat un soare și l-a pus pe orbită. We don't press a button and the sun rises. Apăsăm pe un buton și atunci răsare soarele. And before we go to sleep, we press the button again and it goes down. Și înainte de a ne culca, apăsăm pe un alt buton și el la pune. No, there's a supreme scientist who's created this universe and is maintaining it. Există un om de știință suprem care a creat acest univers și îl menține. Which just shows a particle of his energy and his ability to control things. Arată această o parte din energia sa și capacitatea sa de a controla lucrurile. Now, one thing we can notice is that most human beings ignore Krishna or God. Ceea ce putem observa este că majoritatea ființelor umane îl ignoră pe Krishna sau As Dumnezeu. a matter of fact, they're trying to pretend that they are the supreme. De fapt, ei încearcă să pretindă că ei sunt supremul. And even if they recognize the supreme, they think that the supreme is there as an order supplier. Și chiar dacă pot recunoaște supremul, ei se gândesc că el este doar un furnizor. That the job of the supreme is to give us what we want. Datoria sa este de a ne da nouă ceea ce vrem noi. Our spiritual master said, just like during World War II, the German ladies went to the church and they prayed to God, God, please bring back my son, bring back my father, bring back my husband. Așa cum și la Prabhupada dea exemplu, uneori, că în timpul războiului mondial, doamnele din Germania s-au dus la biserică și s-au rugat, te rog, Doamne, adu înapoi pe fiul meu, pe soțul meu, pe tatăl meu. And the British, American ladies went to the church and prayed, please bring back my son, please bring back my father, please bring back my husband. Iar doamnele din Marea Britanie și din Statele Unite, de asemenea, s-au dus la biserică și s-au rugat, te rog, Doamne, adu înapoi pe fiul, pe soțul, pe tatăl meu. Of course, they're killing each other, so not all of them are coming back. Bineînțeles, ei se ucid între ei, ca urmare nu toți se vor întoarce acasă. So the German ladies, the American, the British ladies, they became atheists. Și ca urmare, doamnele din Germania, din Marea Britanie, din Statele Unite au devenit ateiste. That God does not answer our prayers. Dumnezeu nu a răspuns la rugăciunile noastre. Of course, no one asked God if he wanted the war in the first place. Bineînțeles, nimeni nu l-a întrebat pe Dumnezeu când au pornit războiul. As if God's position is just fulfill everyone's desire. Ei au considerat că poziția lui Dumnezeu este de a îndeplini dorințele fiecăruia. Sometimes they think that God supplies bread to people. Uneori ei cred că Dumnezeu este cel care furnizează pâine oamenilor. As if his business is to maintain a bread factory in the spiritual world. Ca și cum singura sa treabă ar fi să aibă o brutărie în lumea spirituală. And then as soon as there's an order, he sends his representatives down to deliver the bread. Și cum există o comandă, el trimite reprezentanții săi să furnizeze pâinea. Of course, people like varieties of bread, so sometimes it has raisins, sometimes it's... La oameni le plac diferite tipuri de pâine și uneori pune stafide sau alte lucruri. But that is actually not Krishna's business. Dar aceasta nu este de fapt treaba lui Krishna. Although he may fulfill the desires of the living entities here in the material world, but he fulfills them according to laws called karma. El îndeplinește dorințele entităților vii în această lume materială, dar le îndeplinește conform cu o anumită lege numită karma. The material world works according to certain laws. Lumea materială funcționează conform cu anumite legi. As you sow, so shall you reap. Așa cum semeni, așa vei culege. If you plant a apple tree, if you plant apple seeds, Dacă vei planta semințe de măr, you'll get an apple tree. vei obține un copac, un măr. If you plant
lemon seeds, Dacă plantezi semințe de lămâie, you'll get lemon tree. vei obține un lămâi, un copac care produce lămâi. If you plant apple seeds and expect a lemon tree, you'll be wrong. Dacă plantezi semințe de măr și te aștepți ca copacul să producă lămâi, atunci e o problemă. So according to what we do in this material world, we get a result from it. Conform cu ceea ce noi facem în această lume materială, obținem un rezultat. Krishna or God, He's equal. Krishna sau Dumnezeu, El este egal. Actually, we're not supposed to be in the material world. De fapt, noi nu avem ce să căutăm în această lume materială. We've come here to imitate God or Krishna. Noi am venit aici să limităm pe Dumnezeu sau We're Krishna. supposed to be lovingly serve the Supreme Person in the spiritual world. Noi ar trebui, de fapt, să servim cu iubire pe Domnul Suprem în lumea spirituală. But we decided to come here and see what it would like to be the center of everyone's attention. Dar noi am venit aici și am vrut să vedem cum e ca să fii centrul atenției tuturor celorlalți. Or at least the center of attention of some people. Sau măcar centrul de atenție a unor oameni. We want to enjoy being in the center. Nouă ne place, vrem să ne bucurăm că suntem în centru. Even if it's only the center of the goldfish, the lives of the goldfish in our aquarium. Chiar dacă și un pește de aur din acvariu, și el vrea să fie centru acolo în acvariul său. Or being the life and soul of a dog. Sau să fie viața și sufletul unui câine. Because here we have a cat Aici avem o pisică with 4 kittens, cu 4 pisoi, but they don't care at all for anyone. dar lor nu le pasă de nimeni. Hard to think oneself to be the center of attention for a cat, because if you're if you're a mouse, he might become the center of attention. Ar fi greu să te consideri centru atenției pentru o pisică decât un șoarece poate să devină centru atenției Otherwise, unei they don't pisici. care at all for anyone. Altfel lor nu le pasă de nimeni. But we want to find someone or something that makes us the center of attention. Dar noi vrem să găsim pe cineva sau pe ceva care să fie centrul atenției, pentru care să fim centrul atenției. Someone will think about me, Cineva se gândește la mine, worship me, mă adoră, become my devotee, devine devotatul meu, offer respects to me. îmi oferă respectele sale mie. Then we feel our life is successful. Atunci noi considerăm că viața noastră are succes. We had a good incarnation. Ne-am încarnat, am avut o încarnare bună. But this is not the purpose of actually human life, Dar acesta nu este de fapt țelul vieții umane. because the actual center of attention should be Krishna. Pentru că Or adevăratul centru al atenției trebuie să fie Krishna. sau But because we're Dumnezeu. not aware of Krishna, Dar pentru că noi nu suntem conștienți de Krishna, we put our concentration, our attention on so many things, atunci noi ne îndreptăm atenția, concentrarea asupra atât de multe lucruri. beginning with our own material body. Începând cu propriul nostru corp material. As a matter of fact, we think our body is the center of our attention, Noi de fapt credem că acest corp este centrul atenției noastre. and everyone else is more or less like a decoration to fulfill Și- our desires. Tot ceilalți sunt doar o decorație, ei sunt meniți să îndeplinească dorințele noastre. As I said before, Așa cum am mai spus, in the morning we get up, dimineața ne trezim, we look in the mirror, ne uităm în oglindă and we ask the mirror, și întrebăm oglinda. mirror, mirror on the wall, who's the greatest of them all? Oglindă, oglinjoară, cine e cel mai mare din țară? And the mirror immediately tells us, my dear soul, Și oglinda ne spune imediat, dragul meu suflet, now you're having darshan, or you're having a direct vision of the Supreme who's in the mirror. dragul meu suflet, acum te uiți direct în oglinda aceasta, îl vezi pe cel care e suprem. So now you have to render unalloyed, uninterrupted service to the deity in the mirror. Acum trebuie să oferi serviciu nemotivat și neîntrerupt zeității din oglindă. And we're in love with that deity. Și noi suntem îndrăgostiți de acea We like zeitate. everything about it. Ne iubim totul în legătură cu ea. Even though everyone else may be repulsed by its smell, its aroma, but we're in love with it. Chiar dacă alții sunt respinși de mirosul corpului, noi suntem totuși îndrăgostiți de It el. smells just like roses. Considerăm că miroase ca și trandafirul.
So, we make a vow to serve it. Ca urmare, noi ne luăm un jurământ să servim corpul. If we're a little pious, then we do abhishek by taking a shower. Dacă avem un pic de pietate, facem abhishek, îl îmbăiem, Then we clothe the deity, apoi îmbrăcăm zeitatea, we decorate it, o decorăm, we perfume on it punem parfum pe ea for our devotees. pentru devotații noștri, Then we feed it, apoi o hrănim and then we go out into the world to glorify it. și apoi ieșim în lume ca să o glorificăm. So actually everyone loves the deity called the material body. Toată lumea iubește această zeitate care se numește corpul material. Unfortunately, our deity that we're in love with Din nefericire, zeitatea de care ne-am îndrăgostiți grows old, îmbătrânește, falls apart, se descompune and then kicks us out, și după aia ne dă afară, complaining, plângându-se. you never loved me sufficiently. Nu m-ai iubit destul. You didn't serve my every desire. Nu mi-ai servit toate dorințele. I had so many desires that you are left unfulfilled. Am avut atât de multe dorințe pe care le-ai lăsat neîndeplinite. Go find another deity to worship. Du-te și caută o altă zeitate să o adori. So we're trying to put ourselves as the center of attention by imagining that this body is ourselves. Noi încercăm să ne punem în centrul atenției, imaginându-ne că noi suntem acest corp. According to the Bhagavad Gita, according to the Vedic literature, the soul is so tiny, it could never hope to become the center of anyone's attention. Conform cu literatura vedică, sufletul este atât de mic încât nu poate să spere să devină centrul atenției cuiva niciodată. But entering into a material body, it can imagine itself to be the center of people's attention. Dar intrând într-un corp material, își poate imagina că a devenit centrul atenției Or altora others' attention. sau centrul atenției altor persoane. Therefore, if we actually become aware of the Supreme Person, De aceea, dacă devenim conștienți de suprema persoană, who is all attractive, care este atot atrăgător, including the source of all loving exchanges and happiness, inclusiv sursa tuturor celorlalte schimburi de fericire și iubire, then we'll realize that having a relationship with Him is much more promising than having a relationship with a dead material body. vom realiza faptul că avea o relație cu persoana supremă este mai interesant și mai promițător decât avea relație cu un corp material mort. And therefore, the Bhagavad Gita explains the process by which we can become aware of that Supreme Person. Și Bhagavad Gita ne explică procesul prin care putem deveni conștienți de acea persoană supremă, By utilizing the assets that we have already, the things that we already have. folosind obiectele pe care deja le avem, But by learning how to engage them in the service of the Supreme. învățând cum să le angajăm pe acestea în serviciul Supremului. And the principal process in this age Principalul proces în această eră is the chanting of Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So these are names of God, Krishna, Rama. este cântarea acestei mantre formată din numele lui Dumnezeu, cum sunt Krishna, Rama. Hare means the energy of God. Hare se referă la energia Domnului Of Suprem. course, there are other names of God one can chant. Există de asemenea și alte nume ale lui Dumnezeu pe care o persoană le poate cânta. There are chants to Allah, there are chants to Yahweh, Există cântece de glorificare a lui Allah, Jehovah. a lui Yahweh. So there are also names for God. Acestea sunt de asemenea nume ale lui Dumnezeu. But the important thing is that, and they're all considered to be spiritual. Și toate acestea sunt considerate a fi spirituale. But the idea is that we should pray to God to engage in His service. Ideea este că noi trebuie să ne rugăm Domnului Suprem pentru a ne angaja în serviciul Său. The more we're actually engaged in the service of the Supreme, then the less we'll be engaged in the service of our material conceptions. Cu cât mai mult suntem angajați în serviciul Supremului, cu atât mai puțin vom fi angajați în serviciul concepțiilor noastre materiale. So I'll stop there. Ne vom opri aici. Thank you. Vă mulțumesc. Any questions? Dacă există întrebări.
Oh, you can pray like that. Întrebarea era că Dumnezeu nu trebuie văzut ca și furnizor al necesităților noastre, dar, de exemplu, în creștinism, Iisus Hristos i-a învățat pe discipolii săi să se roage pentru pâinea lor și pentru lucruri ce au nevoie. Maharaj răspunde că o persoană se poate ruga în acest fel. But that's not Lord Jesus Christ's principal teaching. Dar Pray for bread. aceasta nu este învățătura principală a Domnului Iisus Hristos de a ne ruga pentru pâine. He said we should learn to love the Lord thy God with all our heart, mind and soul, like unto that to love thy neighbor as thyself. Învățătura sa principală este de a iubi pe Dumnezeu cu toată inima și sufletul și de a iubi aproapele ca și pe tine însuți. Because after all, we see so many people, they're not praying to God and they still get their bread. Pentru că vedem, multă lume nu se roagă la Dumnezeu și tot au pâine. And even people who get bread doesn't mean they become better persons. Și chiar cei care obțin pâine de la Dumnezeu nu înseamnă că devin persoane mai bune. The elephant in the jungle doesn't pray, Elefantul din junglă nu se roagă, but he gets a ton of bread every day. dar el primește o tonă de pâine în fiecare zi. So that's not the purpose of praying to God, is to ask for bread. De aceea scopul rugăciunii nu este de a obține pâinea. Although if bread is there, we should appreciate that God has given it to us. Deși dacă avem pâine, trebuie să apreciem că Dumnezeu ne-a dat-o. I think Lord Jesus Christ's prayer is more in the realm of thankfulness and asking for bread. Rugăciunea Domnului Iisus Hristos este mai mult în direcția recunoștinței pentru pâinea obținută. Otherwise, he would have just come here and opened up bread factories. Altfel, el ar fi venit și ar fi făcut o fabrică de pâine. Anything else? Dacă mai există ceva? Yes. Dacă în tinerețe ați studiat Evanghelia, Have you read the New Testament when you were young? Even when I was old. Sorry? Even when I was old, I think. Chiar și când sunt bătrân o citesc. Yes. Da. ați vorbit foarte frumos din Evanghelie. You spoke very nicely from the gospel. Praise the Lord. Lăudat să fie Domnul. Anything else? Dacă mai există ceva. Right. Thank you very much. Grantaraj Bhagavad Gita ki jai. Jai. The Prabhupada ki jai. Jai. Gaur Premanande. Hare Hare Bol. Jai.